Fiecare zi consumați alcool? Nu, când am bani, atât, să știi. Astăzi ați consumat? Da, că uite, dacă am luat suplimentarea, cum dracu să nu... Am luat și... Ea aprică, dar însetată de vorbă și nu numai. După cum singură spune. Da, eu beau, nu e nicio problemă. De ce vă apasă ce mai tare sufletul? Pe mine mă doare picioarele de aici. Sufletul. Tu, inima, eu am tensiune, urcă și coboară și nu știe nimeni vecinii mei. Culmea este că ea, femeia în halat cu flori roz. Ce vorbeau ei doi în mașină când ea a spus că a fost răpită? Nu mai banghești? Nu mai banghești. A, dar tu aveai ochelari parcă odată, nu? Nu. Sau mi s-o pornit? N-am, nu s-am. Parcă te-am văzut odată cu ochelari. Sau erau de soare? Erau de soare, eu n-am. Bun, băi, Veronica. Da, are dreptate băiatul. E soția ta după voce, Viorel? Dar nu după nume, că îi zice și pe nume. Hai mă, că omul plânge, ce ai, Sorin. Doamna Viorele, continui. Ești un puturos, asta ți-am spus de 2 zile. Să vă retrageți cuvintele mai degrabă. Bine, dar tu să ameninți o femeie că îi tai mâinile... Da, pentru aia. Ea poate să... Pentru orice pe lumea asta, tu n-ai dreptul să tai mâinile nimănui. Și fata asta, dacă vrea și o duce capul, poate să meargă la poliție și are ordin de restricție. Că noi n-avem de unde să știm că nu te apucă pe tine o demențială într-o seară și chiar îi tai mâinile. Tu înțelegi cât este de grav ceea ce faci? Ați mai spus niște cuvinte de la machiaj care le-am auzit din protocol. Așa și... Păi, Viorele, eu dacă n-ar rezista CNA, ți-a spune 1001 cuvinte, pentru că este o brăznicie și o puturoșenie și un tupeu, ieșite din comun. Dar eu nu tolerez violența și niciuna dintre noi nu cred că tolerează amenințările față de femeie. Tu o zici că doar o zici. Da, eu nu cred în stare să o faci, dar pentru poliție, aia se cheamă amenințare. Când tu îi spui nevestii tale că pentru un scris aproape cu pixul, cum zici tâncărea, și-a pus un M și o inimioară, tu îi tai mâna că îi zboară mâna, aia este amenințare, instigă la violență. Ai veselit puțin pentru a-i spune lui Viorel că mi-a promis că îmi dă un tricou, ceea ce nu s-a întâmplat, și am vrut să mă împrietenesc cu Veronica. Și ai reușit? Așa am crezut. Da, așa am crezut și... Uite, dacă vreți asta, mergeți și o vedeți că nu e chiar așa. Nu, la Blăgești nu merg. Pare rău. Ce-i, Viorel? Doamna Mirela, cam domnul Bălanu, să nu se supere pe mine că îi spun, și în pauza publicitare mi-au zis niște vorbe care mi-au căzut rău. Deci eu nu l-am jignit, nu i-am zis cuvinte rele, nu i-am zis cuvinte urâte și văd că domnul Bălanu cam ne jignește. Eu vă spun atât. Nu mai râdeți de oameni, de sărăcia lor și de condiții. Veronica, tu ți-ai închis telefonul ca să nu te mai deranjeze bărbatul? Nu, s-a terminat bateria. Ia auzi. Ai înțeles? Păi cum? Acum s-a terminat bateria, am văzut că sunasă, dar cum putem să răspund? Păi cum? Acum s-a terminat bateria? Păi mi-a luat telefonul. Așa, cine l-a luat? Dar cum îl cheamă? Marian. Așa. Mi l-a luat în buzunar la el și m-a lăsat încuiată în mașină. Băi, omule. Păi și când ți s-a terminat bateria? S-a terminat când n-am mai avut. Ce-i, Viorele? Nu-i nimic, doamna Mirela. Măi, Viorel, ea era într-o treabă acolo. Cum vrei să-ți răspundă dacă era cu 3 bărbați? Doamnelor și domnilor, eu nu pot să dau, noi nu putem să dăm la televizor dialogul pe care Veronica îl purta în mașină cu cei doi când a plecat de la magazin spre Câmp, spre Bârlad, nu știu unde. Deci este un dialog, ca dumneavoastră să înțelegeți, pornografic. Deci noi nu putem să relatăm, nu putem să vă spunem nimic despre nimic, pentru că orice am spune ar suna pornografic. Deci ei așa vorbeau. Veronica, iubita ta, vorbea foarte vulgar. Și el, da, el o provoca că era bărbat, că știa de ce a chemat-o. Ea care știa de ce s-a dus, vorbea și... de ce mi-a făcut pe ascunsele? Ce? Poză sau m-a registrat. E frumos așa? Da. Bă, dar fără Veronica
nu faci nicio treabă. Deci vii cu Veronica, aici în Germania plătim noi tot bilete, masă, cazare, diaspora o vrea pe Veronica să o vedem dansând. Pe Veronica, cu țancă. Viorel e gelos acum, nu mai aruncă buletinul ca seară, zice, e gata divorț. E gelos că se duce numai ea în Germania. Ea a fost acasă la țancă și zice, aș fi rămas, dar el are familie. Marian și el e pregătit să vină. Stați așa un pic, îmi trebuie un pic să le pun la cap, publicitate și ne întoarcem imediat, rămâneți lângă. În acest moment aș dori achiziționarea și unei arme cu gloanțe letale, chiar dacă părinții sunt împotriva mea. Eu vreau și arma și să fiu și profesor în continuare. Vreau să o am peste tot. Arma cu gloanțe neletale este mai mare, cea cu gloanțe letale este mai mică ca și calibru, numai că are un încărcător de 6 gloanțe și la câți părinți furioși sunt în jurul meu. E adevărat că nu m-aș fi să o folosesc. Diferența dintre ele este doar că la prima părintele sau, mă rog, persoana care mă agresează are o șansă să scape nevătămată, la a doua s-ar putea să decedeze. Dacă îl nimeresc undeva în cap sau în inimă, moare, da? Deci nu mai are nicio șansă să supraviețuiască. Eu nu cred că am nimic halucinant. În Germania la fata ei. O punea să se dezbrace în pizda goală. Doamnă, vă rog foarte mult să nu mai spuneți așa ceva, dar suntem la televizor. Nu m-am... Doamne, în legătură directă cu noi, nu mai, vă rog să nu mai vorbiți. În legătură directă cu noi este și fostul concubin al Danielei, Gabriel Zanfira se numește. Ați auzit ce s-a... Dar și actualul... Sunt amândoi în direct cu noi. Nici nu mă mai pot